Da, hai, dai. Hai, mă, fă la stânga aici, fă la stânga, bă, lasă încet, lasă încet. Lasă ușor, hai, dai, mergi. Mergi. Opa, stai încet. Stai încet, fă la dreapta, că e, bă. Fă la stânga. Opa, stai, băi. Bă, mai faci acum doar spațiu. Hop. Stai așa, că aici trebuie să depășim. Dai că ai loc. Bă, unde mai făcut aici la congelatorul ăsta, mă? Vrei să mă congelezi? Hai înapoi. Ia-o. Bagă-l în buzunar. Hop. Băi, vezi că atingi aici. Vezi că n-ai cască. Ia bag-te aici, până să vedem dacă ai loc. Stai că intri în tărșic aici și... Hai că avem prioritate. Nu te întorci, mă. Ce faci, mă? Ai și mașa bravo. Hai, mă, să-l dai. Hai. Ușor, mă, Am un accident. Uite-mă mai un Porsche ca și, bă. Azi depășit limita de viteză.